Bine ai venit la Sales Plus CRM! În cele ce urmează îți voi descrie instrumentele performante care te vor ajuta în creșterea vânzărilor. Îți poți introduce direct în CRM cererile de ofertă făcute pe site-ul tău de prezentare din partea clienților tăi. Îți construiești o bază de date bine organizată cu clienții și persoanele de contact. Le transmiți oferte speciale prin soluția de email marketing. Îi poți direcționa către magazinul tău online, un magazin online performant pe care ți-l putem dezvolta chiar noi. Îți poți crea o bază de date complexă cu produse care să-ți reducă substanțial timpul de redactare și transmiterea ofertei direct din aplicație. Agenții de vânzări se vor putea astfel concentra pe urmărirea unui număr mai mare de oportunități de vânzare, organizându-și eficient activitatea prin intermediul calendarului interactiv. Poți prelua telefonic comenzi de la clienții tăi, actualizând stocurile în timp real. Îți punem la dispoziție o soluție unică de reducere a costurilor de achiziție. Luând în calcul vânzările anterioare, determinăm în mod automat nivelul minim și maxim al necesarului de stoc. Totul se finalizează cu facturarea și încasarea banilor. Modul integrat cu programul tău de contabilitate. Vei avea acces în timp real, chiar și de pe telefonul mobil, la orice informație dorești prin intermediul rapoartelor personalizate. În continuare, îți voi face un scurt demo cu câteva dintre modulele de bază ale aplicației Sales Plus CRM. În prima pagină ai o imagine clară asupra oportunităților de vânzări. Vezi imediat sumele urmărite și etapele în care te afli cu prospecții tăi. Vezi rapid cele mai importante lucruri ale zilei, întâlnirile pe care le-ai stabilite, activitățile programate sau alte task-uri cu caracter urgent. Primești în mod automat atenționări asupra lucrurilor importante. Prin modulul de search găsești rapid orice informații dorești despre clienții tăi, datele lor generale, persoanele de contact, activitățile pe care le derulezi cu ei, oportunitățile pe care le urmărești, solicitările sau reclamațiile din partea lor, proiectele pe care le ai în derulare, diverse note și atașamente, precum și modalitatea în care ajungi la sediul lor. Cu Sales Plus îți reamintești rapid orice informație despre oportunitățile în curs, data de finalizare, stadiul de negociere în care te afli, probabilitatea ca deal-ul respectiv să se realizeze, precum și suma pe care o urmărești. Știi de asemenea care sunt persoanele de contact implicate în negocieri și care sunt rolurile pe care acestea le au, activitățile pe care le derulezi, notele pe care le-ai făcut pe parcursul negocierilor și beneficiezi de un istoric complet al tuturor activităților derulate. Vei ține minte când ai modificat stadiile de negociere, task-urile pe care ți le-ai creat, notele pe care le-ai avut, e-mail-urile pe care le-ai primit din partea clientului, toate într-o manieră inovativă, organizată cronologic, astfel încât, oricând, îți poți aduce aminte unde ai rămas cu oportunitățile în curs. Dacă vrei să te organizezi mai bine și să câștigi timp prețios, folosește calendarul interactiv de la Sales Plus. Îți creezi rapid task-uri sau întâlniri, le modifici imediat data sau ora la care se derulează, le poți șterge, edita sau finaliza printr-un simplu click.